Bună, prieteni! Pe mine mă cheamă Mare și mi-aș dori să vă arăt tot. Ia uitați, la mine am astea. Am un tank, aici am de toate. Deci am un tank care l-am făcut și ia să vedeți ce am primit aici. Iată, vedeți? Bine, astea mi-aș dori. Uite, și asta am vrut. Am primit-o, dar așa am vrut. Și aici am de toate, vedeți? Uite și pe asta cu foc. Și racheta nouă, trebuie să fac 6.000. Uite. Vreau să văd că tot aici este cu mine, care am făcut singur. Și ia uitați. Gata. Bine ai venit în lumea adulților. Locul Scuze, mereu așa. Dar o să vă arăt în ea. în care ești gata să apreciezi gustul intens și efervescent. Gata. Vedeți? Aici am un tank. Și a treia aici, astea să vedeți. Sau da, uitați. Eu vă dau la fotul ăsta. Ia uitați, ăsta îmi place jumătate. Începe jocul acum. Deci, ia uitați. Încă nu se carcă, de așa. Trebuie să aștept. Bine, nu mai vreau să aștept. De ce nu? Ia să uit. Gata. Niciodată nu vă duceți de spate, să vă fie frică. Aruncați în el. Uite așa. Vedeți? Așa se face. Aruncați în el. Și acum trebuie să... Un cufăr. Am primit un cufăr, așa e bine. Prieteni, acum n-am primit mulți bănuți. Dacă mergea să primesc bani. Ușa vrea să vedem dacă aici? Așa, am găsit. Să așteptăm. Haide. Bine, telefonul meu nu merge bine.
apreciezi gustul intens și efervescent. Schweppes apreciază caracterul. Gata. Acum să vă arăt. Vă arăt acum asta. Vedeți? Aici am. Așa. Mai am. Adentro nu mai este. Gata. Așa. Este 1000. Deci nu am cum să plătesc. În sfârșit. Așa. Dacă vreți și voi, instalați aici și dați un like ca să vină mai multe de mine. Am și eu. Asta e am câteva bănduri. Așa. Nu mai este. Mai este asta. Bine, acum vă arăt. Uite, să țepem la asta. Să întâlnim asta. Bine, tot o să-l bat, dar niciodată nu o să pierd în fața lui. Ia. Ia uite, vedeți? Să-l sparg. Vedeți și voi? L-am spart pe foaierul ăsta. Haide. Din nou. Ce bine. Așa cât am dormit la noapte. Am dormit bine la noapte. Bine și mă mândă și puțin gândul. Bine. Acum să vedem. Acum să vedem dacă câți bani avem. Bine, dacă vă place, atât a fost, dar nu vreau să vă dau prea multe, ca așa aș dori, ca să vă duce la școală, la undeva unde vă duce mama voastră, bunica voastră, cine vă duce. Și asta a fost peste lumea, dacă vă plec, sau, bine, asta a fost episodul meu care a fost. Ne vedem mai
împreună. Pa!